Bun găsit tuturor. Cei doi răniți vor fi transferați mâine peste hotare sub coordonarea Departamentului pentru Situații de Urgență. DSU a găsit locuri pentru ei într-o clinică din Germania, dar trebuie să fie gata și formalitățile, inclusiv documentele de la Casa Națională de Asigurări de Sănătate. Pacienții au arsuri pe degradul 2 și 3 și sunt chiar și cu căile respiratorii afectate. Au fost operații aseară, iar Comisia de Specialitate din spital a recomandat să fie transferați în centre de mari și de peste hotare, deoarece necesită îngrijiri de mare complexitate care nu pot fi asigurate în țară. Unul dintre pacienții în vârstă de 54 de ani are arsuri pe aproximativ 70% din suprafața corporală, celălalt de 43 de ani este ars pe 55% din corp. Amândoi sunt intubați și ventilați mecanic. Și la Spitalul Floreasca sunt internați în stare gravă 3 bărbați, unul are arsuri pe 90% din suprafața corpului și pentru ei DSU a găsit locuri în Germania. Echipa medicală de la Floreasca nu a cerut însă transferul în străinătate. În urma exploziei de la centrul de deșeuri din Popești, Leorden, s-au înregistrat 11 victime, dintre care 6 cu arsuri, 5 depind de aparate. Alte 5 persoane au acuzat probleme respiratorii. La Spitalul de Urgență Sfântul Ioan au fost duse 2 victime, dintre care una cu arsuri minore și alta cu intoxicație de la fum. România are acum 26 de locuri pentru cei cu arsuri severe. La Floreasca, Bagdasar, Arsen, Spitalul de Arș și la Timișoara, Brașov și Iași. Autoritățile au stabilit că pacienții care au nevoie de îngrijiri de mare complexitate vor fi transferați peste hotare.